bucurăm că am ajuns cu bine și la dumneavoastră. Noi ieri dimineața ne-am pornit de la Chișinău. Și am mers toată ziua, undeva pe la vreo 10 și ceva am ajuns la Aurica și Daniel. Slavă Domnului că nu s-a făcut că nu s acasă, că nu ne aud, dar au deschis poarta, ușa, ne-au hrănit, ne-au cazat. Da, slavă Domnului, bine că... Cum găseam noi acolo ca câini, un locșor acolo lângă poartă, dar tot e mai bine pe pat, e mai comod. Și mulțumim de asemenea dumneavoastră că ați acceptat să ne primiți, ne bucurăm tare mult. Știți, Dumnezeu e tare bun. Tare bun. Bunătatea Lui, El și-o înnoiește față de noi în fiecare dimineață. Și El așa de tare ne iubește. Domnul să ne dea capacitatea asta ca să înțelegem cât de mult ne iubește El pe noi și cât de tare vrea ca prin noi să-și arăte dragostea Lui față de alții. Noi ambii suntem din familie de necredincioși. Noi nu cunoștem despre Dumnezeu nimic. Eu am fost la Biserica Ortodoxă odată, am găsit 25 de ruble, 25 de ruble, asta cam cât, vă spune, cam 50 de euro era, da? Pe timpul și ala. Și m-am bucurat tare mult. Le-am dat lui mama, eram mic atunci, nu știu cât să avem, 7 ani, cât să avem. Le-am dat lui mama și am zis, hai iară la biserică. Ne-am mai dus odată, dar n-am găsit nimic. După asta n-am mai fost niciodată. Asta e gândire de copil. Da? Dacă chică ceva, dacă îți dă ceva, te mai duci. Dacă nu, nu te mai duci. Deci nu știam, pentru că am trăit într-o țară comunistă, cum dumneavoastră ați trăit cu Nicolae Ceaușescu, așa cum noi am trăit cu Breșnev și cu toți ceilalți. Așa că, după ce am terminat școala, m-am dus la oraș, am învățat, am întâlnit preiubita mea soție la colegiu, noi am învățat ambii în comerț și de merceologi, marketologi și așa mai departe. Acolo ne-am întâlnit, ne-am îndrăgostit, ne-am căsătorit. Pe urmă, noi, parcă, știți cum, era... Parcă a apărut un... Eu aveam o dorință mare să devin director de magazin. Și la 28 de ani am devenit director de magazin și după asta a apărut un gol în inimă și o întrebare în cap. Asta e tot ce ești poți să obții de la viață? Și o sete după Dumnezeu. Și atunci a început să mergem la bisericile ortodoxe împreună cu Svetlana și istoria e lungă, nu l-am găsit pe Dumnezeu acolo. Și după asta noi am zis că nu mai vrem să amăjim, nu vrem să mai facem ce am făcut în comerț. Hai să lucrăm cu mâinile noastre. Ne-am dus în Cehia. Când ne-am dus în Cehia, nu ne-am împăcat. Svetlana a rămas în Cehia, eu m-am întors înapoi în Republica Moldova și am zis, mai vreau să mă fac puternic. M-am dus să fac taekwondo. Știți ce asta taekwondo? Ca karate, da? Asta, arte marțiale. Dai cu piciorul sus, dai cu piciorul, și poți cu așa dai, da? Acolo se folosește versetul mai ferice să dai decât să primești. Da, da. Și, deci acolo antrenorul era credincios. Și atunci spunea o oră de studiu biblic, 2 ore de antrenament. Și ne dădea și lucru pe acasă. Deci când ne-a dat, nu vreiem studiu biblic, nu vreiem în general Biblie, dar n-avem încotro. Și atunci, undeva peste 2 luni, eu l-am primit pe Domnul Iisus Hristos ca Domn și Salvator. Atunci m-am pocăit. Am început să mă rog pentru preiubita mea soție. Peste 7 luni eu o sunat, că nu știam unde e să află, nu știam nimic. După asta au venit înapoi, ne-am întâlnit. Și eu l-am văzut pe Nicolae că el era schimbat, transformat, era bun, era plin de pace, nu mai era mândru cum era înainte. Am văzut o schimbare reală în viața lui și m-am gândit, băi, dacă așa Dumnezeu a lucrat în viața lui, că el ne-a povestit că asta Dumnezeu, că eu m-am pocăit, tot îmi spune că eu m-am pocăit și dacă Dumnezeu a făcut așa o schimbare în viața lui, înseamnă că Dumnezeu e viu și adevărat. Și văzându-L pe Dumnezeu lucrând în viața Lui și că așa L-a schimbat, așa m-am pocăit și eu și l-am primit și eu pe Domnul în viața mea. Și atunci la o sesiune, că Nicolae îmbla tot mai departe la sesiuni biblice, la studii biblice îmbla și m-a motivat și pe mine, hai și tu și să cercitezi Scriptura. Și
Și eu zicem, el făcea, știți cum, dacă o cerceta, el făcea diferite semne. Dumnezeu făcea ca un triunghi și făcea ca un fel de studiu biblic. Și eu zicem, nu murdări Biblia. Biblia e dată ca să fie curată, dar tu scrii întrânsa. Trebuie să... Deci, așa în închipuirea mea era, ca să fie curată, dar el tot m-a motivat, hai. Și așa am mers noi împreună la un studiu biblic, după prea multă motivare lui, am studiat cartea 2 Tesaloniceni și așa m-am bucurat, am fost încântată de Cuvântul Dumnezeu. După asta am mai studiat o carte, Iacov, în care spunea credința fără fapte este moartă. Dar între timp, el venise la mine cu idee, hai să organizăm o tabără pentru copii. Doar și el trecuse a fost la un seminar unde se povestea că hai să vestim Evanghelia la toți copiii din țară, fiecare să fie ca și cum să organizeze o tabără creștină în satul lor și el așa entuziasmat, nici nu a spus și mie. Hai să organizăm o tabără pentru copii și să vestim Evanghelia. Nu, acolo ideea era că tabără de sport, tabără de taekwondo, dar Domnul ne-a pus pe inimă să facem tabără simplă, adică cu copiii nevoiași. Și eu i-am spus, măi Nicolae, dar doar studiasem și cartea asta, deci deodată însă așa, măi Nicolae, dar ce avem noi? Noi nu avem nică. Adică nu avem bani, nu avem corturi, nu avem copii la urma urmei care să vină ca participanți în tabără. Ce avem noi? Tu ai dorința asta și gata, atâta. Mai mult nu ai nimic. Și el așa s-a gândit în mintea lui, dacă el spune că nu vrea, așa că racul lebă, dar știu ca să tragem în diferite părți. Dă să mă rog pentru dânsa ca și el să vrei să organizăm tabără. Și iată, fiind la studiul ăsta care l-am trecut împreună, Iacov, cartea Iacov, m-am văzut ca o păcătoasă, știți, credința fără fapte este moarte. Și m-am apropiat Nicolae și... Nu a fost deodată, peste 2 luni. Da. Peste 2 luni m-am Deci 2 luni s-au gata. Și în urma la cuvântul ăsta, eu știți, m-am văzut așa, ea că el vrea să fac un bine pentru țară, pentru copii, dar eu sunt păcătoasă. Și am zis, mă, Nicolae, dar tu ți-o mai rămas dorință și să organizăm tabăra pentru copii? Și el a zis că da. Și atunci o să mai apropie și un frate din noi și fratele zice, eu am mașină, dar noi am spus... Dar n-am benzină. Dar n-am benzină. Era anul 2000. 26 de ani în urmă. Și atunci noi împreună am luat și am socotit toți banii care avem acasă și noi avem 90 de lei. Asta era vreo, cât, 5... 20 de roni? Da, dacă se transformam în roni. Și atunci i-am pus în taman, ne ajunge să ajungem într-un sat, un Nicolae și-a pus în cap, hai ne ducem în sat. Și ăla cam niște rude. Nu, eu ne-am pus în cap. Eu m-am rugat să întrebat, Doamne, unde să ne ducem? Da. Mi-am venit în cap. Și rude, și rudele să-l înțeleagă, ca și cum și eu l-am înțeles, și să-l înțeleagă și era și biserica să ajute și fiecare, surorile să facă mâncare. Nici nu știți ca oameni. Nu, și fratele a zis că hai, chiar că eu am mașină, noi am pus toți banii noștri în benzină ca să ne ducem în satul cealaltă, să venim înapoi, ne ducem acolo, întâlnesc rudele mele, m-am gândit că Dumnezeu mă trimite mine ca pe Iacov, îl trimite la casa rudele lui, știi? Ne-am dus noi la rudele mele, le spun, haideți să organizăm o tabără și să vestim Evanghelia la copii și copiii să-L primească pe Domnul Iisus Hristos. După asta să spună la părinții lor și pe urmă părinții să vină la biserică, biserica să fie plin și în satul să fie așa și la școală așa și le ținam. M-au ascultat, după asta mă întreabă. Bani ai? N-am. Mâncare ai? N-am. Dar și ai. Nică. Cu nică, numai nică poți să faci. Eu zic, dar Domnul să te binecuvânteze. Apoi, dar Domnul să te binecuvânteze și Domnul să binecuvânteze. Și atunci am ieșit afară și am zis, Doamne, noi, toți banii care am avut acasă, toți i-am pus, toți să venim aici, am venit aici, așa muie, nică, și să fac mai departe. Și atunci Domnul și-a mi-a vorbit clar prin gând, du-te la primarul satului. Ne-am stat la primarul satului, în drum tot ne rugam, Doamne, dar ce să-i spun, ce să-i spun? Și când am ajuns acolo, Dumnezeu ne-a dat și speech-ul deodată și era primarul la primărie, interesant, că era după masă. Și el spune, ce vreți, mai băieți? Zic, domn primar, iată să știți la dumneavoastră în sat. Gardurile rupte, tinerii rup gardurile, se bată între dânsii, copiii fug de la școală, nu dau o cană de apă la bătrânețe, la ăștia bătrâni, mai scurt, se bat și diferite de astea început noi să povestim. Trebuie de făcut ceva. Și propuneți. Haideți să facem o tabără, adunăm copiii și învățăm din Biblie cum ei să iubească pe Dumnezeu, cum să iubească pe mama, pe tata, cum să iubească școala și
Și să aveți niște cetățeni de nota 10 în sat. El zice că îmi place ideea, o zic, dar de ce aveți nevoie? Dacă mă întrebați de ce aveți nevoie, Svetlana la noi e ca Iosif, e administrator. Eu o scos lista. Am scos lista și am zis avem nevoie de saltele, avem nevoie de corturi am dat cu găuri, nu nimic, Nicolae, ca să ne uităm prin găurile astea la stele și să-i mulțumim Domnul și să, știți cum, să avem vedere. Și aer curat. Și aer curat. Pe urmă am spus, avem nevoie de macaroane, avem nevoie de cartofi. Știți cum, după listă. Și el zice, asta am, asta n-am, asta duce șerp de acolo, asta așa, știți, și ne direcționăm. Și atunci zice, loc, avem nevoie de loc. Am un am un loc la brigada de tractoare. Știți, pe vremuri erau încă brigăzi de tractoare, la comuniști, dar Nicolae zice, copiii n-ați poate fugi printre tractoare cele acolo, spluguri, știți, și de el zice, nu, am un cumătru pădurar. Haideți în pădure, că acolo e mai bine. Și tot așa, știi, locul s-a rezolvat, așa, s-a rezolvat. Ne trebuie mașină. Ne trebuie mașină. O, cu mașină n-am nici eu. Eu am o am căruță cu un cal, știi? Dacă vreți, vă dau. Dați-ne-o. Da, cu căruțaș. Și în modul ăsta, știți, s-a început a aduna lucrurile și zice, am făină și să fac pâine la brigadă. Cât sunteți? 35. Ei, și noi când am adunat copiii, s-au adunat deja 70, adică știți? noi eram noi amândoi, dar am crezut că suntem 35. Și atunci s-au adunat mai mulți și ne-am gândit, bă, ne trebuie lideri. Totul s-a făcut, toată tabăra s-a făcut fără planificare de program înainte, știți? Ne trebuie lideri. De unde lideri? Din biserică. Cine vrea să fie lider? Între aceeași biserică ne-am dus. Surorile care erau după 70 de ani, știți, care erau la pensie. Și surorile și eu, haideți, noi să... El din nou, eu le-am rugat. Tu le-ai rugat, le-ai motivat. Da. În orice caz, iată așa s-a început tabăra. Și surorile, cel mai interesant a fost cu surorile și cu mâncarea. Nu tot a fost interesant. În orice caz, la tabăra asta, noi am realizat că noi ne trebuie tineret. Adică ideea care? Corturile mici, când se intri în cort, intrau. Dar când se iasă din cort, și înapoi, și înainte, și cum se ia, și apoi se ridică, și apoi se îndreaptă, și apoi lasă, și apoi trebuie să fugă cu copiii. Și apoi copiii ziceau, hai, mă rede. Și apoi pastor, hai, din prișan la baba, asta am pierdut noi. Și am înțeles că este nevoie de lideri tineri pentru acțiuni și cei de la 60 în sus pentru rugăciuni. Așa ne-am învățat noi și am crescut, dar a 3 zile s-a terminat pâinea. Și când s-a terminat pâinea... Da, ni s-a terminat pâinea de atâta pentru că noi am crezut că suntem 35, dar noi am fost 72. Și atunci primarul a zis, dar voi ați zis că sunteți 35 și eu v-am spus că am făină pentru 35 am, dar pentru 72 eu n-am. Eu v-am făcut 2 zile, gata, s-a terminat făină, nu mai pot. Și atunci, a 3-a zi, ne-am rugat că Dumnezeu să ne dea pâine, știți, și Dumnezeu a lucrat minunat, așa Dumnezeu lucrează prin lucrarea asta, așa, da? Că El se dă atunci când ai nevoie, știți? Și noi ne-am rugat, Doamne, dă-ne pâine, că copiii ăștia au nevoie să mănânci de nează pâine. Și așa, miraculos, printr-un mod minunat, Dumnezeu a lucrat, cu venit o căruță din altă, nu era căruța noastră, că ne cunoștem căruța. Dar din altă direcție a venit o căruță. Noi am crezut că folosește drumul din pădure, știți? Deci s-a oprit la noi în tabără. Și în căruță și ei era o soră dintr-un sat, satul Peromaisk, care era cu totul din alt sat, din satul care ne-am dus noi la biserică. Și era o soră și eu au venit. Când au deschis, știți, căruța și acolo era pâine, erau sarmale, erau roșii, castravieți, era 18 pâine așa mari, ca de cuptor, cum le faci la... Și Nicolae spune, zice, dar cum ați știut că n-am avut pâine? Zice la sora Maria. Sora mea, dar cum ați știut că n-avem pâine? Deci știe seara așa ne-a venit un gând că este o tabără, am auzit că este o tabără creștină aici în pădurea asta. Și m-am gândit, mă duc să-i vizitez. Hai de așa să mă duc cu mâna goală. Ia să iau și scop niște pâini. Și pe urmă, dacă am încălzit cuptorul, am scris niște sărmani. Dar cuptorul ca numai 6 pâini. Da. Este mare așa. Deci, dar ia să-i sunt și lui nora mea, are 2 norori. Ia să-i sunt și la una și la alta. Așa și ele tot au făcut 6. Și ea că am 18 pâini. Și dacă am încălzit cuptorul, ia spunem și niște sarmale. Și în modul ăsta, știți, s-au adunat și s-au... Dar dimineața că le-am pus în căruță și când mă uit, parcă e puțin oți. Haideți să mai strâng niște fructe, niște legume, umplu căruța, o venit cu dins acolo și mi-a ajuns până în ultima zi, când s-a terminat tabăra. 24 de copii l-au primit pe Domnul Iisus Hristos ca Domnul și Salvator.
în tabără ne-am bucurat tare mult. Și băietul la primar și băietul la președintele gospodăriei. Și azi sunt credincioși cu Domnul, familie credincioasă, slăviți fie Domnul. Sunt care am întâlnit în America, care tot s-au pocăit la prima tabără cineva, în România. Adică Dumnezeu lucrează minunat. Asta a fost începutul. Noi nu ne-am gândit că noi să facem tabere sau ca să fie o lucrare, misiune. Chiar atunci un frate mi-a întrebat, frate Nicolae, dar trebuie să dăm un nume la tabăra asta. Eu zic că e tabără de copii. Nu, toate taberele au un nume. Dacă este brăduleț, păiniță veselă sau ceva, adică trebuie un nume de dat. Deci, dar nu știu ce nume. Mă duc, mă rog, în pădure. M-am dus, zic, Doamne, ca fratele Mihai, au zis că noi trebuie să dăm un nume la tabăra asta. Și nume să-i dau. Și așa îmi vine în cap întrebare. Tu și ai? Eu zic, Nică. Dar eu și am. Zic, dar tu ai tăt. Atunci care e numele? El Shaddai. Dumnezeu atotputernic, atot suficient. Și am înțeles. Mă duc, zic, Mihai, tabăra noastră se cheamă El Shaddai. Și gata, eu am crezut că asta și în pădure, și așa să rămân acolo numele ăsta. Dar Dumnezeu, după asta, a motivat-o pe Svetlana ca să mergem tot în anul 2000 la orfelinat, pentru că Svetlana a crescut la orfelinat. Și ne-am dus la orfelinatul din Cărpineni, în care am crescut. Acolo erau 490 copii când eram eu, pe vremea când învățam eu acolo. Și directorul s-a uitat și Svetlana, și dorești? Zic, doresc ca să povestiți la copiii ăștia despre ceea ce n-am auzit eu când eram la orfelinat, despre dragostea lui Dumnezeu. Și el spune, dar nu, că el era comunist. Nu pot să-ți dau voie, pentru că ea, ca președintele, primarul, toți care sunt aici, toți sunt comuniști. Nu pot să-ți dau voie așa. Dar spune, du-te și-ți fă învoire, sau cum spune, permis, printr-o, și m-am învățat cum să fac, știți? Du-te și-ți fă permis printr-o, ca să n-am nici eu problemă. Am fost și ne-am făcut permis printr-o organizație și spune, și acum poți să vii. Dar nu pot să-ți dau tot școala, nu? Și profesori, tăți, altfel cred, zice, a să-ți dau o clasă. Dacă clasa și ea să-i placă, a să-ți mai dau o clasă. Dacă lor să le placă, a să-ți mai dau o clasă. Și în modul ăsta, în decurs de 2 ani, ne-am acoperit tot orfelinatul și slăviți fie Domnul, toți au aflat despre dragostea lui Dumnezeu. Noi ne-am întâlnit ne-am întâlnit după și am mers la orfelinat, ne-am întâlnit cu un băiet care a terminat orfelinatul, știți? Deja trecuță ani, noi îl învățasem, ani de rândul și el, știți... Deci noi mergem săptămânal și facem lecții de studiu biblic cu ei tot anul împrejur. Vara avem tabere de vară, o tabără cu ei, iarna avem tabără de iarnă, mergem chiar în incinta orfelinatului. Acolo dormim, acolo stătem împreună cu ei și acolo avem tabără. Și, adică permanent sămănăm cuvântul Lui Dumnezeu, pentru că așa spune Dumnezeu, lăsați Domnul Iisus copiii să vină la mine și nu-i opriți. Și noi nu vrem să-i oprim, împotrivă vrem să-i motivăm. Și în felul ăsta, adică ei săptămânal primeau cuvântul Lui Dumnezeu și vara și iarna deja prin tabere. Și când mergem noi prin Chișinău, prin capitală, a alergat un băiat repede de urma noastră și repede se bagă înainte. Mă cunoașteți. Dacă sunt mii de copii deja cu care am lucrat, nu te supăra, dar nu te cunoaște. Eu am fost la orfelinat la Cărpineni. Dumneavoastră ați fost și m-ați învățat pe mine din Biblie. Și atunci când veniți și ne învățați, eu n-ascultam și mi era tot una. Și pe ureche intra, pe alta ieșea și mă gândeam, mie nu-mi trebuie asta. Dar m-am dus să fac bani în Rusia și că acolo bandiții au venit ca să-mi iei banii și au vrut să mă omoare. Și atunci ne-am adus aminte de toate cele ce m-ați învățat. Și atunci am rugat, Doamne, dacă mă salvez, dacă mă scap, Doamne, dacă mă păzești, mă duc la Moldova și mă pocăiesc. Și au zis că m-am ascuns după niște scări și au zis că au venit și se uitau la mine, dar nu mă vedeau. Și au zis că am scăpat și cu viață și cu bani. Au zis că m-am dus la Moldova, m-am pocăit, am găsit o biserică, s-o căsătorit de-amul și au zis că amuia i-am cumpărat un microbus și mărg prin sate și au zis că vestesc Evangheliul la copii. Slăviți fie Domnul! Cuvântul lui Dumnezeu niciodată nu este semănat în zadar sau în vânt. Și el nu rămâne într-o pădure sau într-un orfelinat sau într-o locație. El se duce în inima omului și aduce acolo transformare. Slăviți fie Domnul! Așa că acum, dacă se poate, punem PowerPoint-ul, noi să-i dăm fuga, pentru că data viitoare zi și să povestim mai mult.
Asta e, spun așa, Asta e participanță. tabără de copii, participanți, copii din familii vulnerabile și ne rugăm și ne bucurăm și ne-am rugat și ne-am bucurat să vedem foarte mulți dintre ei și l-au primit pe Domnul Iisus Hristos anul trecut, care a fost o tabără. Anul ăsta iarăși să avem acum, la început de iunie, să avem o tabără cu copii. Deci, anul trecut noi am avut în 42 de localități cu 3200 acolo de participanți. Adică noi avem tabără staționară unde noi organizăm permanent acolo merge aproape în fiecare săptămână. Dar în afară de asta organizăm tabere de zi prin diferite biserici, ajutăm ca să facă local și motivăm cât mai multe biserici ca să facă de sine stătător. Noi motivăm, dar după asta noi să nu mai venim. Noi ne organizăm tabere de pregătire a liderilor primăvara și toamna, cu program pentru tabere de vară, program pentru tabere de iarnă. Noi scriem și cărți de la editura Stefanu, să avem acolo un prieten, el ne face nou design, frumos la cărți. Deci am luat cu mine ca să eu să vă arăt și le-am uitat la uric acasă. Așa că îmi pare rău, am vrut chiar să vă arăt și că noi în fiecare an edităm cărți noi ca să facem studiu biblic cu copii, ca copiii să antreneze în Cuvântul Dumnezeu. Următorul, și să-i dăm repede. Asta sunt echipele, astea sunt cărțile care... Asta este o mărturie cum un băiat a venit din familia astea vulnerabile și a venit cu țigări de astea electronice și noi tămână am studiat cartea Iosia, cum el a pus tot pe altarul Domnului și a stricat toți idolii și mai departe și la sfârșit de tabără i-a luat șocanul, a dărâmat țigările astea și a zis că ne pocăim și dărâmăm idolii și vrem să-L slujim pe Domnul, așa că slăviți fi Domnul, Dumnezeu minunat. Astea sunt taberele de iarnă, pentru că după și noi cu dânși organizăm vara, noi chemăm în bisericile locale și continuăm cu copiii să lucrăm, știți, și ei să rămână în școlile duminicale. Ei să rămână în școlile duminicale ca să se ocupe cu dânsi biserica și ei să devină mai departe să crească ucenicii Domnului. Pentru că foarte mulți care lucrează în taberele noastre ca voluntari sau care sunt angajați, știți, care lucrează în echipă, ei au fost participanți în taberele noastre. Și ne bucurăm că acum ei sunt slujitori Domnului, așa că Domnul se binecuvânteze toți care vedeți, ei să devină ucenici Domnului și propășirea lor să fie mare. Deci asta e cartea care am făcut-o anul ăsta, cu un nou născut. Vara a fost despre alege calea fericirii, de cum să alegi calea fericirii și cum Iosia a ales calea fericirii și cum a dărâmat idolii și mai departe. Deci, tabere de iarnă au fost, dacă nu mă greșesc, 32 de tabere, 1600 și ceva, la sfârșit oricum este slide-ul și acolo se arată. Deci Dumnezeu a lucrat minunat mai departe. Noi ne rugăm ca Dumnezeu să ne dea și cadouri, ca la sfârșit să vedem, noi le spunem așa, cine vine toate zilele, la sfârșit primește un cadou. Apoi ei scriu scrisori lui Iisus. Noi facem mâini de baci, următorul slide. Facem mâini de baci cu ei și în fiecare zi ei se duc acasă cu mâinile astea de baci și cu o istorioară care să o povestească la părinți. În felul ăsta, ca în fiecare zi, cât îi sunt la tabără, aud o istorie nouă și o povestesc mai departe Domnul Iisus. Caravana de Crăciun s-a început în 2017, Dumnezeu ne-a pus pe inimă, asta printr-o soră. Eu am propus, haideți să mergem la școală cu o piesă, un spectacol despre nașterea Domnului Iisus Hristos și în felul ăsta noi să vestim Evanghelia. Deci, noi și așa ne ducem la 10.000 de copii în timpul anului și să ne mai ducem și amuia, nu? Și așa suntem obosiți, nu? Ei, dar haideți să facem. Și mai scurt am făcut, am mers primul an la 80, pe urmă 200 și ceva, pe urmă 400. Deci Domnul ne-a ajutat anul trecut și am fost ca în 98 de localități, școli, la 21.000 mai mult, de copii și profesori. Slăviți fie Domnul, Domnul ne-a binecuvântat tare mult. Următorul slide acolo să se vadă și iar mai departe, adică sceneta care o facem, copiii ascultă și ca așa un cadou. Noi aici poți să oprești. Deci noi înainte le dădeam cadou unde era Mojeilă și Alba ca zăpadă. Tot mesajul era despre Domnul Iisus, dar la urmă le dădeam cadou de Mojeilă și Alba ca zăpadă. Și am zis că ceva nu se leagă. Ei se duceau ce chiar că am primit cadou de la Mojeilă. Zic, care Mojeilă? Numai și noi ți l-am dat. Și ți-am spus despre Domnul Iisus și am zis, măi, nu, trebuie de schimbat. Și atunci ne-am rugat și Dumnezeu ne-a ajutat ca să facem cutia legată tot despre nașterea Domnului Iisus. Și atunci iar am rugat pe fratele ăsta de la Stefanu să-l a făcut design-ul, și toate 4 părți, ele vestesc Evanghelia. Și noi prin cutia asta vestim Evanghelia. Punem ciocolată acolo,
mergem, vestim Evanghelia, dăm la fiecare câte o cutie de ciocolată, dăm materiale și de la AMEC tot am avut, când noi avem AMEC la Moldova și colaborăm foarte mult, adică și atunci folosim diferite materiale bune care noi putem să le dăm la copii, ca copiii să le studieze după asta. Mai departe, următorul slide, dacă vedeți literatură, felinarul, nu știu, cred că aveți și aici, la dumneavoastră, da? Trebuie să aveți așa reviste, nu? Ok, le editează cei din Germania. Și noi le dăm și revistele astea felinarul, mai scurt, orice literatură bună pentru copii, le dăm ca ei să crească mai departe și să ducă să povestească la părinților. Slăviți fie Domnul. 21 de copii, asta e ca un stadion. Și în decurs de o lună, adică asta numai în luna decembrie, de la data de 2 anul ăsta mers până la data de 23. Pentru că în 24 noi intrăm în tabere de iarnă deja până în data de 7 sau 10 ianuarie. Tot depinde de vacanța, cum le dă la copii. Și asta 3 echipe. Dimineața repede s-o sculat, s-o îmbrăcat, o strâns toată echipa, s-o dus în localitatea unde trebuie să duc acolo. O scos scena, o aranjat, audio, tot acolo o pus, s-o îmbrăcat, o prezentat, o vestit Evanghelia, o sus mărturia cum Domnul Iisus Hristos s-a născut în inima ei și cum El trăiește împreună cu Domnul Iisus. Și că, de asemenea, și voi puteți să trăiți împreună cu Domnul Iisus. Și este foarte simplu. Pur și simplu spui, Doamne Iisus, te rog să intri în inima mea. Iartă-mă, te rog, Tată, pentru toate păcatele care le-am făcut. Și spune rugăciunea așa, parcă nu împins. O spune în simplitate. Ia că eu așa am făcut. Și în felul ăsta, slăviți fie Domnul, să vestește Evanghelia la foarte mulți copii. Mai departe? Astea sunt proiecte biblice în școli, ne bucurăm că anul ăsta tot dat Domnul Har și am fost în raionul Cahul și în alte raioane ca să vestim Evanghelie prin școli prin diferite proiecte. Știm și mai director, să bună ziua, domn director, avem pentru dumneavoastră, iată așa pentru școala dumneavoastră, că așa pentru copii, o societate puternică, o familie sănătoasă, o societate puternică sau sexualitate din perspectiva Bibliei sau antidrogă, știți, diferite proiecte care termină acum. Asta a fost cu violență. Violență, da. Și dacă ei au ceva, de exemplu, noi auzim de la guvern care spune că anul ăsta dorim în școlile publice să nu se mai propage atâta, spunem, violență sau să hop, noi ne gândim. Noi putem să facem un proiect despre violență. Și să spunem acolo, exemplul Domnului Iisus, exemplul lui Iosif, exemplul și cum să pocăiască și cum. Și tot frumos ei ne primesc, noi suntem în asociație obștească, știți, nu suntem, nu propagăm o biserică și atunci ei știu că noi suntem credincioși, pentru că și le spunem și mărturile noastre, cum noi ne-am pocăit și Dumnezeu lucrează minunat, aud și profesorii și directorii, așa că slăviți fi Domnul. Deci vestim Evanghelia și prin proiecte sociale, adică mergem la oameni nevoiași, mai departe, acolo să vedeți poză, mai departe, adică le dăm și literatură, lucruri de care au nevoie, fie ca alimente, fie de uz casnic, mai departe. Și în felul ăsta omul este mai deschis ca să primească Evanghelia atunci când intră în situația lui și a lui. Proiecte biblice cu închisoare de la femei, tot din anul 2000, Svetlana a avut dorința asta ca să meargă la închisoare, pentru că când a făcut prima lecție cu copiii de la orfelinat, era o fată care, erau 13 fete, toate s-o pocăit, dar una auzi așa, Doamne ajută-mă să o iert pe mama care l-a omorât pe tata. Și atunci Svetlana a spus, hai să mergem și la închisoare pentru femei ca să le vestim Evanghelia. Pentru că eu când eram la orfelinat, la mulți copii, părinții erau în închisoare. Și în felul ăsta tot din 2000, din toamnă, mi s-a spus să mergem la închisoare de femei. Așa că Svetlana trebuie să fie mai departe. Și acum deja avem foarte multe femei acolo care sunt pocăite. Multe au ieșit, pentru că erau 360, când noi am început să ne ocupăm cu dânsul. Dar deoarece ele au auzit Evanghelia. Am început în anul 2020, când s-a început pandemia, să facem un concurs biblic prin scrisori, știți cum, pentru că nu ne dă de voi acolo. Și atunci, haideți să facem prin scrisori. Și atunci s-au implicat de la început 54 de femei, pe urmă, știți cum, 80 ceva, pentru că le-am dat cadou la sfârșit, la este care erau implicate săptămânal, primeau lecții și ne trimiteau răspuns înapoi. Și Dumnezeu a lucrat minunat și 80 de femei, sau câte au fost eliberate odată? Da. 80 de femei, de la 360 din istoria închisorii de 25 de ani, știți, 360 și într-un an de oară și Dumnezeu a lucrat minunat în viețile lor, 80 au fost eliberate. Slăviți fie Domnul, acum ați 260, știți, slăviți fie Domnul. S-a micșorat numărul. Da. Slava Domnului! Domnul să-l binecuvânteze, să rămână tare Domnul. Și încă și frumos, că nu mai intră înapoi. Era tendința asta, ele ieșeau, nu-și găseau loc în societate
Și mai fac și eu, mai comit eu o crimă și iar înapoi. Acum deja nu se mai întorc înapoi. Slavă Domnului Dumnezeu, le urmărește cu dragoste și cu cuvântul Lui. Da, și unii din ele lucrează cu noi mai departe, în alte proiecte. Deci, tinerii de la 65 de ani în sus, lucrăm cu ei. Cristina Svetlana e implicată cu rugăciunea, zi de rugăciune, în fiecare lună îmi trimite câte o scrisoare de rugăciune în care ei permanent se roagă pentru lucrare, pentru biserică, pentru țară, mai departe. Deci facem conferințe de rugăciune, e foarte interesant și foarte vesel. Mai departe, proiecte sociale pentru susținerea mamelor care au nevoie, copii cu nevoi speciale, ca autism, sindrom Down, epilepsie și așa mai departe. Mai departe, fiindcă asta e Daniela, nepoata noastră, sora lui Svetlana, Viorica, are o fiică cu sindrom Down. De aici a apărut lucrarea asta pentru că au văzut nevoia lor. Și lucrăm cu ele. Dacă ne pregătim pentru vară ca să avem tabără cu mamele, cu copiii. Ne rugăm ca Dumnezeu să ne binecuvânteze și cu finanțe. De pildă, ca spunem de cutiile astea de ciocolate. E undeva, e în jur de 3 euro o cutie de asta de ciocolate, cutie, tipărit și așa mai departe și toate ciocolatele acolo. Dar și ca să ajungi la fiecare, ca să ajungi la 21 de mii, la cât trebuie. Dar dacă fiecare câte un euro, câte un 2, câte un 3, câte o cutie, care vrea o cutie, care vrea 10, care 100, care și cum. Și în felul ăsta, oamenii aud Evanghelia. Știți cum? Mântuirea noi o primim de gratis, dar cineva o plătit. Și anume Domnul Iisus Hristos. Amen. Deci, mai departe, evangelizare de la casă la casă. Domnul ne-a ajutat, anul ăsta și-a mers la 375.000 de casă, ca să vestim Evanghelia. Deci nu suntem numai noi doi. Adică ca să nu vă gândiți, la început eram numai noi doi când am început. Acum este o echipă undeva de vreo în jur de 200 de voluntari. Avem evangelizare de la casă la casă. În fiecare săptămână se duc 3 echipe se duc care vestesc Evanghelia. Adică e o lucrare mare, frumoasă, sunt implicați foarte mulți voluntari. Implicăm mulți oameni, ca câți mai mulți oameni să se iasă în afara păreților, ca să vestească Cuvântul Lui Dumnezeu, să spună despre dragostea și bunătatea Lui Dumnezeu mai departe. Dacă asta copiii, văd că și la dumneavoastră am văzut așa Biblie. Deci mergem la fiecare casă, ca să vorbim cu fiecare persoană. Dacă nu este acasă, ne lăsăm buletul în poartă sau în poștă și mergem mai departe. Mai departe. Și că astea sunt rezultatele care Dumnezeu le-a făcut în anul 2025. Slăviți fie Domnul pentru bunătatea Lui. El e bun și mare. Mai departe, astea sunt nevoile de rugăciune. Rugați-vă ca Domnul să ne binecuvânteze. Poate pentru cineva dintre dumneavoastră când vă uitați așa la sumele astea, zice, băi, dar e mult. Pentru noi, da, e mult. Dar nimic nu este prea greu pentru Domnul. Noi când am început cu și am avut noi acasă. Asta au fost toți banii care noi am avut. 90 de lei a noștri am avut, așa i-am pus, cu așa ne-am pornit. Și așa și acum. Mergem mai departe, cu și și Dumnezeu ne dă și slăviți fie Domnul, că Dumnezeu e bun, bunătatea Lui ține în veac și credincioșia Lui din neam în neam. Și avem un video, avem câteva video, pentru cei mai tineri știu că folosesc aplicațiile astea. Vrem să punem video cu lucrare socială. Și acolo este un cântec în germană. Așa că, eu știu, cine știți germana, să vă bucurați să auziți germana. Deși e în germană, de atâta pentru că cei care mi-au dat pachetele astea, sunt din Elveția. Și atunci ne-am făcut un video, ia că uitați cum noi am folosit pachetele. Domnul să ne binecuvânteze. Mulțumim!